Salutări, eu sunt Andrei și azi cu prietenul meu Dănuț Pa. Du-te, mă. Am pornit împreună un proiect cu numele Sersi Pro Gamer și continuă tu de aici cu Milene. Care? Ce? Salut. În acest proiect o să facem video la jocurile Call of Duty Black Ops, eu, tu la ce jocuri să faci? Minecraft? Minecraft, să zice domnule. În fine, ce jocuri mai faci? Limbo, dacă doriți. Limbo. Happy Wheels faci? Age of Empire 3. Killing Happy Floor. Wheels? Poftim? Happy Wheels? Ne mai gândim. Ok, Mass Effect eu o să fac Mass Effect 3, Mass Effect și Need for Speed Carbon, dacă doriți. Și tot eu la fel, cum doriți, dacă doriți, eu o să fac videouri pe consola Xbox 360, evident la Call of Duty Black Ops. Vă așteptăm la canalul, care poți să-l scrie și aici. Și o să vi las în descriere. Bye bye!